Oh! Ia bă, te filmez, hai să văd. Hai, fă o față, ia, e faină că te filmez. Te schimbă masca, bă, dacă te spui masca. Hai, mă. Ia, marcați-mă, mă. Eu-s răgușit. Ia. Ia zic că... Bă, stai, uite la mine. Și că ești avatar, ne? Bă, budelic. Tu ce faci? Mor de frig? Hai sus, bă, ne ieșim până în vârf. Unde mă și acolo? E sigur? Bă, ne-a sus destul, ha? Hai, nu, sus. Hai acolo la gheață și la apă. Acolo? Vedem pe aici, uite așa. Vrei să sui până Hai acolo? pe acolo. Nu, mă, pe acolo dăm lux. De doamne. O m-a săpat aici și pun barul, uite, de când se vede. Sigur o să fac aia, vezi? Păi, uite cât de bine stă aici, până. O să fac. Auzi, bă, îți dau tătea sucuri dacă te țâși de aici pe ructea. Bă, că poga cac face, mă crezi? Nu. Adică e el foarte prozăniști ca așa. O să vezi că... Bă, fiteză, vezi drumul radea acolo. O să vezi că vine ursul pe acolo, că că tăzniți până pe aici pe ructea. Nu. Nici nu mă ce mă. Nu! Păi ce crezi că fac eu cu carambitul meu? Chiar nu știu cât e carambitul.